Ales de Domnul cel veșnic din cetele îngerești pentru a sluji la mântuirea neamului omenesc, minunatule Arhanghel Uriel, slăvim binecuvântata ta amintire și te rugăm, luminează mintea noastră cu lumina înțelepciunii sfinte și transformă-ne inimile cu focul iubirii cerești, iar noi cu bucurie te mărim pe tine, Sfântul nostru ocrotitor și îndrumător ceresc, chemându-te, bucură-te, Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice. Îngerii din cer, cetele arhanghelilor, mucenicii cei vrednici, profeții și apostolii, atot lăudații și toți cei drepți mântuiți, care acum viețuiesc în marea bucurie a raiului, îl slăvesc neîncetat pe Dumnezeu, cel din Sfânta Treime și Domnul nostru, împreună cu ei și tu, lăudat Sfinte Arhanghel Uriel, te bucur veșnic, dar noi, îndepărtați de tine, de păcătoșenia noastră, te rugăm cu inimi sincere, grăbește-te să alungi diavolul prin rugăciuni la Tatăl Ceresc. Și noi te chemăm, bucură-te închinându-te milei Sfintei Treim pentru noi, bucură-te scoțându-ne din focul ispitelor împreună cu serafimii, bucură-te cântând cu bucuriei Sfintei Treim alături de heruvimii cu mulți ochi, bucură-te rămânând în lumina chipului lui Dumnezeu cu stăpâniile și puterile cerești, bucură-te Cel ce viețuiești cu tronurile cerești și cu îngerii, bucură-te, înălțat și lăudat în toate marginile universului, bucură-te, Arhanghel al lui Dumnezeu, lauda și slava Bisericii Cerești, bucură-te, Arhanghel ce aduci triumf în Biserica Adevărului Veșnic pe pământ, bucură-te, Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice. S-a bucurat Arhanghelul Uriel, văzând zilele de creație ale lumii de către Dumnezeu Atotputernic și contemplând măreția și înțelepciunea mâinii drepte creatoare a Domnului nostru, deoarece tot ce vine de la El este bun, așa cum Tatăl nostru Ceresc este bun, milostiv și perfect, și împreună cu toate cetele îngerilor, urmărind nașterea lumii de jos și de sus, i-a cântat un cântec de mulțumire a Totputernicului Dumnezeu. Aliluia! Sfântul Arhanghel Uriel a fost înzestrat prin harul lui Dumnezeu cu înțelepciune sfântă, iar acesta s-a ridicat la luptă împreună cu Marele Arhanghel Mihail și îngerii strălucitori împotriva mândriei îngerului căzut. Fiind plin de credincioșie și de dragoste fierbinte pentru Domnul Atotputernic și l-au aruncat pe potrivnic din cer în străfundurile lumilor de jos. Iar noi, cinstind această victorie, te rugăm, Sfinte Uriel, apără-ne de vicleșugurile demonilor și de ispitele lor, întărește-ne inimile în credință față de Creatorul nostru și primește această slăvire. Bucură-te, Cel ce distrugi uneltirile duhurilor rele prin puterea dată ție de Dumnezeu. Bucură-te salvând casele, ogoarele și animalele noastre de la distrugere. Bucură-te împiedicându-ne în rătăcirile pământești și ridicându-ne din potigniri. Bucură-te, Cel ce aperi după moarte sufletele credincioșilor din înșelăciunile demonilor. Bucură-te, îndreptându-ne de pe cărările ispitelor pe calea evlaviei. Bucură-te, stingând abuzul gândurilor hulitoare. Bucură-te, Cel ce sădești în inimile noastre dragostea și încrederea în Dumnezeu. Bucură-te, vindecarea atașamentelor și inclinațiilor sufletelor noastre păcătoase. Bucură-te, Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice.
prin puterea Împăratului Ceresc și prin înțelepciunea Creatorului tuturor, ai fost luminat să împlinești voința prea Sfintei Treimi, Sfinte Arhanghel Uriel, căci stai cu o sabie de foc lângă porțile Edenului și închizi poarta păcatului, astfel încât nimic necurat să nu intre în grădina Eden. Noi ne rugăm ție, Arhanghelul Slavei lui Dumnezeu, să ne întărești sufletele cu har, să învingem ispitele dăunătoare și să putem cânta cu tine veșnic Domnului. Aliluia! A tot lăudat Arhanghel Uriel, tu îi înalți lui Dumnezeu cântări în cer și pe pământ, fiind conducător, de ce te îngerești și stai în fața tronului Sfintei Treimi, ducând la Tatăl Ceresc rugăciunile noastre ridicate din dragoste și cer mila Lui pentru noi, cei pământești. Pentru aceasta te mărim. Bucură-te, Înger mereu aprins de dragoste pentru Creatorul tuturor făpturilor. Bucură-te, Cel ce viețuiești cu dragoste pentru Dumnezeu. Bucură-te, deschizând tainele împărăției cerești pentru aleșii Domnului. Bucură-te, Cel ce îmbogățești cu înțelepciunea lui Dumnezeu. Bucură-te, Cel ce stingi mândria rațiunii și exaltarea minții. Bucură-te, întărindu-ne pe toți în blândețe și încredere în Creator. Bucură-te, căci prin tine mintea credincioșilor vede adevărul. Bucură-te, că prin tine necredincioșii se întorc la credință. Bucură-te, Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice. Furtunile ispitelor pe marea vieții de zi cu zi ne copleșesc pe noi, cei pământești, îndepărtați de tine, Arhanghel luminos al forțelor cerești. Pentru aceea, încrezându-ne în mijlocirea ta, Sfinte Uriel, te rugăm, ridică-ne din sclavia păcatului și dă libertate copiilor lui Dumnezeu, întărește voința noastră și bunătatea ca să fim plăcuți de Hristos. Aprinde în inimile noastre focul nestins al credinței și al speranței și învață-ne să-i mulțumim lui Dumnezeu cântându-i Aliluia! Citind în Vechiul Testament despre faptele și minunile tale, luminos Arhanghel Uriel, ne bucurăm în Domnul care face totul pentru mântuirea noastră să trăim veșnic în uniunea veșnică cu El. Iar pe mesagerul atotputernic al Tatălui Ceresc veșnic, pe Arhanghelul Uriel, îl mărim și cu speranța mijlocirii lui, înaintea lui Dumnezeu îl chemăm. Bucură-te, Cel ce rânduiești viața noastră după voia Domnului, învingând pe oricine se luptă cu noi. Bucură-te, Cel ce ne ascuți ochii duhovnicești, a înțelege voia lui Dumnezeu pentru noi. Bucură-te, Cel care dăruiește ajutor bun și sprijin în ceasul îndoielii. Bucură-te că îndepărtezi orice viclenie. Bucură-te, păzitor de amăgiri și ispite pe calea duhovnicească. Bucură-te, îmbogățind bătrânii și duhovnicii cu înțelepciune și milostivire. Bucură-te, Cel ce îndreptezi de la noi mâhnirea și deznădejdea. Bucură-te, trimițându-ne bucurie sfântă de la Mântuitorul nostru Dumnezeu. Bucură-te, Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice. Ai apărut ca o stea trimisă de Dumnezeu luminând întunericul deznădejdii și al fricii, Arhanghel luminos Uriel, fiind trimis de Dumnezeu la profetul Ezra pentru a-i tâlcui despre apropierea nașterii Domnului nostru milostiv, Iisus Hristos, care urma să ridice prin crucea sa păcatele tuturor popoarelor și să aducă mântuirea. Dumnezeu te-a trimis și la Enoch să-i vestești despre Noe și potopul care urma să vină și despre căderea satanei din rai și pedeapsa veșnică a îngerilor răzvrătiți, legați până la un număr infinit de zile pentru crimele lor.
Din acest motiv te rugăm, Învățătorul nostru ceresc, întărește-ne speranța în mila Mântuitorului, iar noi îi cântăm un cântec de pocăință și mulțumire. Aliluia! Văzându-te pe tine cel plin de har, Uriel, trimis să dezvălui tainele împărăției cerurilor, Sfântul profet Ezra s-a umplut de evlavie. Te rugăm, Sfinte Arhanghel Uriel, călăuzește-ne pe calea pocăinței pentru a fi vrednici de milostivirea lui Dumnezeu și cu speranță îți cântăm. Bucură-te, cel coborât din rai, pentru a da mângâiere și bucurie Sfântului Ezra. Bucură-te, întărindu-l în credință pe cel ales la greaua slujire profetică de Dumnezeu. Bucură-te, arătându-i în imagini și pilde lucrurile care vor veni peste secole. Bucură-te, căci prin legământul lui Ezra, poporul lui Dumnezeu a primit salvare. Bucură-te, cel ce ne dai speranță în răsplata milostivă a Domnului. Bucură-te, cel ce cultiv virtuților în inimile celor iubitori de Dumnezeu. Bucură-te, transformând mintea noastră în gândire înțeleaptă. Bucură-te, cel care ne ajută să dobândim dragostea asemănătoare unui înger pentru Creator. Bucură-te, Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice. Strălucitor Arhanghel Uriel, l-ai întărit pe prorocul Ezra, vorbitorul cu Dumnezeu și profetul lui Israel, pentru a face voia Domnului nostru atotputernic. Iar noi, amintindu-ne acest lucru cu bucurie, te rugăm, umple-ne inimile cu dragoste pentru fiecare persoană, eliberează-ne de ură și dependențe deșarte, astfel încât să-i putem oferi cântarea îngerească lui Dumnezeu. Aliluia! Ai strălucit cu lumina înțelepciunii sfinte asupra slăvitului profet Ezra, Sfinte Arhanghel Uriel, care era epuizat de durerea adâncă din inima lui și i-ai spus că lumea suferă din cauza sărăcirii credinței și a rătăcirii căldurii sufletului, dar că milostivul Tată cerește știe de suferința lumii și îi va trimite alinare. Pentru aceasta, de dragul tău, atotputernicul nostru mijlocitor și patron, strigăm, bucură-te că ne vindești de răutate, deznădejde și lașitate, bucură-te căci în întunericul marii noastre întristări aduci lumina milostivirii cerești, bucură-te cel ce dăruiești vindecarea neputințelor și nedreptăților veacului nostru, bucură-te cel ce arzi semințele patimilor rele în inimile noastre, bucură-te dându-ne vederea duhovnicească a izvorului harului lui Dumnezeu, bucură-te că ne îmbogățești cu înțelegerea căilor evlavioase, bucură-te cel ce ne faci roditori în credință, bucură-te Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice. Te proslăvim, o binecuvântat Arhanghel, deși nu avem destule cuvinte pământești, te lăudăm împreună cu toate puterile cerești, serafimi, heruvimi, scaune, tronuri, domnii, puteri, stăpâniri, începătorii, arhangheli și îngeri, care cu mare slavă stau înaintea tronului Dumnezeului nostru, Cel din Sfânta Treime. Nu suntem demni de aceste laude, dar cere mila Ta pentru noi, Sfinte Uriel, și încrezându-ne în Domnul cântăm, Aliluia! Vinul nou nu se toarnă în burtufuri vechi, așa spune Domnul ucenicilor Săi. Noi, dorind să urmăm acest sfat, își cerem cu sinceritate Sfântul nostru îndrumător, Arhanghel Uriel, să ne ajuți să ne îndreptăm, să punem ce e nou în locul celor vechi. Trezește în noi harul îndreptării, ajută-ne în slăbiciune, vindecă-ne patimile cu rugăciunile Tale și auzi cu blândețe vocea durerii noastre. Bucură-te, Cel ce ne îmbogățești cu bogăția duhovnicească,
Bucură-te, insuflând în inimile și gândurile noastre curăția plăcută lui Dumnezeu. Bucură-te, trimițând mângâiere în pocăință celor care plâng pentru păcate. Bucură-te, având milă de păcătosul căzut, care se trezește. Bucură-te, cel ce-i chem la rugăciune pentru convertire a celor pierduți. Bucură-te, dăruind pacea celor care sunt urâți și prigoniți. Bucură-te, cel ce ne dai foame și sete de adevărul lui Hristos. Bucură-te, întărirea celor care lucrează pentru pace și armonie cu fapte bune. Bucură-te, Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice. Ai fost martor la iubirea atot îndurătoare a lui Dumnezeu pentru omenirea căzută din rai, atot slăvit Arhanghel Uriel, când Mântuitorul a ridicat păcatele lumii prin patimile sale de pe cruce și ne-a răscumpărat cu moartea sa. Ne rugăm către tine, învață-ne să-L slăvim pe Domnul înviat cu mulțumire și bucurie, cântând învierii Lui, Aliluia! Tu stăpânești toată arta sfântă și te odihnești în slavă împreună cu sfinții Arhanghel Mihail, Gavril, Rafael, Salatil, Evgudil și Varahil, și rugându-te împreună cu ei, ne aduci mila Dumnezeului, Cel din Sfânta Treime. Din acest motiv, cu mulțumire pe buze și bucurie în inimile noastre, îți cântăm aceste laude. Bucură-te, dăruind cu bucurie bunăstarea pământească celor ce se roagă ție. Bucură-te, înleznind mântuirea pentru cei care te cinstesc, urcându-i în rai. Bucură-te, Cel ce ne eliberezi din mânia distrugătoare și de deznădejde. Bucură-te, luminându-ne cu Duhul blândeții și al smereniei adevărate. Bucură-te, scoțându-ne din întunericul patimilor păcătoase și din cursele demonilor. Bucură-te, îndemnându-ne să ne corectăm temperamentul bolnav și faptele rele. Bucură-te că în războiul duhovnicesc ne trimiți ajutor minunat și statornicie. Bucură-te, plecând îndurarea Dumnezeului atotputernic față de noi păcătoșii. Bucură-te, Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice. Toate cetele îngerilor, împreună cu tine, lăudat Arhanghel Uriel, L-ați însoțit cu bucurie pe Domnul Iisus să o întâmpine pe preasfânta născătoare de Dumnezeu după adormirea ei, iar Domnul a încoronat-o pe Sfânta Fecioară cu coroana veșnică a împărătesei cerului. Te rugăm pe tine care stai mereu în fața tronului Sfintei Treimi și a Maicii Domnului, alină-ne suferințele cu rugăciunile tale, neliniștile, chinurile și durerile inimii și alungă durerile și necazurile din viața de zi cu zi, ca să ne bucurăm și noi cu tine, să-i cântăm Domnului, Aliluia! Ritorii cei mult grăitori nu vor putea să înțeleagă cu mintea umană și nici să slăvească misterele împărăției cerurilor, unde tu, atot cinstit Arhanghel Uriel, viețuiești în slavă ca unul dintre cei 7 îngeri ce stau la tronul Sfintei Treimi, ducând la Dumnezeu rugăciunile credincioșilor. Noi ne amintim acest lucru și chiar dacă nu avem glasuri de îngeri, ci omenești, îți cântăm. Bucură-te cu strălucirea dragostei tale cerești pentru noi, luminându-ne veșnic pe toți. Bucură-te ajutându-ne să creștem în recunoștință față de Tatăl nostru ceresc. Bucură-te că ne înveți să iertăm pe cei care ne-au făcut necazuri. Bucură-te, risipind întunericul neputințelor noastre cu lumina ajutorului ceresc milostiv. Bucură-te, dăruind har, pace și liniște în inima tuturor celor care au nevoie. Bucură-te, întărindu-ne cu gânduri bune în ceasul îndoielilor și al chinurilor sufletului. Bucură-te, vindecându-ne de povara experiențelor trecute și a grijilor sufletului.
Bucură-te, luminându-ne cu lumină cerească pe toate cărările vieții noastre. Bucură-te, Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice. Dorind mântuirea neamului omenesc, Creatorul nostru înțelept și-a trimis îngerii pentru a ajuta pe oamenii care suferă de păcat, tristețe și boli, pentru a le arăta tot puternicia iubirii sale milostive. Tu, slăvit Arhanghel Uriel, vii gramnic în ajutorul nostru, ca un prieten iubitor și îndrumător, zburând repede cu rugăciunile noastre la Dumnezeu atotputernic și atotmilostiv și cerând îndurare cerească, cântându-i cu tandrețe, Aliluia! Ești un zid indestructibil și ne ai sub acoperământul aripilor tale atotputernice, purtător de Dumnezeu Arhanghelul Uriel, fiind prezent pentru toți creștinii care, cu credință, dragoste și speranță, te cinstesc ca un milostiv ocrotitor și mijlocitor, fiind Cel ce ne dai înțelepciune pentru mântuire, ne alungi îndoielile, ne ajuți și ne binecuvintezi în războiul duhovnicesc și în ispite, vindecând bolile cunoscute și necunoscute ale trupului, minții și sufletului, iar noi cu recunoștință te strigăm. Bucură-te, mijlocind cu toți sfinții și îngerii, pentru mântuirea noastră veșnică, la tronul Sfintei Treimi. Bucură-te, aducând mila Tatălui Ceresc. Bucură-te, Cel ce ne înveți să creștem în iubirea adevărată și rodnică pentru Iisus Hristos. Bucură-te, Cel ce ne înveți să păstrăm darurile și binecuvântările Duhului Sfânt. Bucură-te, punând în noi gândul să o cinstim pe Fecioara Atotputernică, Împărăteasa Cerurilor, Maica Domnului. Bucură-te, umplându-ne cu dragoste milostivă pentru aproapele nostru. Bucură-te, Cel ce pui în noi cinste și hărnicie. Bucură-te, că aperi inimile și mințile noastre slabe de sminteala acestui viac. Bucură-te, Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice. Îți înălțăm cântare plină de bucurie, Arhanghel Uriel, dăruit de Dumnezeu, căci ești ocrotitorul nostru și cu râvnă te rugăm, cu puterea și autoritatea care ți-au fost date de Creator, te rugăm, calmează stihiile naturii și dăruiește ușurare tuturor celor care suferă de ele, căci Tu, Arhanghelul cel Bun, asculți rugăciunile tuturor oamenilor de la toate marginile pământului care strigă spre Domnul cu speranță, Aliluia! Ne aduci lumina lui Dumnezeu, binecuvântat Arhanghel Uriel, faci ca sufletele noastre să fie umplute cu iubire adevărată pentru toată creația Domnului și ne ajuți ca în inimile noastre să domnească pentru totdeauna Mântuitorul care s-a răstignit pentru noi. Tu ne înveți să urmăm voința lui Dumnezeu cu dragoste și să purtăm cu bucurie povara ușoară a lui Hristos. Pentru aceasta te chemăm. Bucură-te că ne înveți să iubim pe toată lumea cu dragostea lui Dumnezeu. Bucură-te că ne sfătuiești să ne ajutăm aproapele și să-L miluim. Bucură-te aducând avertizare de pericole. Bucură-te arzând gândurile sterpe, nemiloase și deprimante. Bucură-te dăruitor de bucurie și mângâiere tuturor celor care suferă. Bucură-te înlocuind sentimentul zadarnic de vinovăție cu pocăința autentică. Bucură-te învățându-ne să ne punem toate speranțele în adâncurile cele mai înalte îndurări a lui Dumnezeu. Bucură-te transformând starea noastră duhovnicească în smerenie și gândire bună. Bucură-te, Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice. Luminat de Harul Divin, luminos Arhanghel Uriel, prin atotputernica ta mijlocire în fața tronului Treimii Preasfinte, dă-ne putere de a ne depăși neputința, iritabilitatea, anxietatea și frica
și să ne umplem sufletele cu pacea lui Dumnezeu și bucuria în Duhul lui Dumnezeu, ca fiind luminați cu lumina Harului care vindecă sufletele noastre, să-i cântăm Domnului, Aliluia! Cântându-ți slava, Arhanghel Uriel, noi, îndepărtați de tine, nu numai prin firea căzută, dar și prin păcate, te mărim pe tine, care ești aproape de toți cei care ți se roagă cu speranță. Ne rugăm către tine, ține-i în dreapta credință pe toți ierarhii și preoții Bisericii Ortodoxe a lui Hristos. Întărește harul tuturor celor care muncesc pentru slava lui Dumnezeu, sprijină monahii și mirenii care fac lucrări duhovnicești, luminează mintea teologilor, a filozofilor, a oamenilor de știință și a scriitorilor care dau slavă lui Dumnezeu, trimite lucrători pe câmpurile goale ale lui Hristos și binecuvintează-ne pe toți ca să-ți cântăm. Bucură-te punând în noi iubire și înțelepciunea lui Dumnezeu, bucură-te aducând ușurarea poverilor, a jalei și a suferinței, punând în loc bucurie, bucură-te dând inspirație plină de har poeților și scriitorilor, bucură-te, izbăvește-i pe toți cei care te iubesc de înșelăciunile și ispitele demonilor, bucură-te, dăruind celor învățați înțelegerea adevărului și speranța în atotputernicia lui Dumnezeu, bucură-te, ajutând preoții și misionarii ortodoxi în munca lor grea, bucură-te, căci îi înveți pe cei care sunt la putere și pe cei responsabili să slujească ca oameni simpli. Bucură-te cu toți cei care caută dreptatea și cunoașterea lui Dumnezeu și a căilor sale. Bucură-te, Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice. O minunat și slăvit ocrotitor al nostru și mijlocitor al cerului, atotputernice Arhanghel Uriel, cel ce stai împreună cu ceilalți arhangheli înaintea tronului Sfintei Treimi, ajută-ne pe toți cei care, cu credință, speranță și dragoste, chemăm numele Tău evlavios pentru a ne sprijini în faptele noastre duhovnicești și pământești, făcând să trăim cu demnitate și fără de păcat, ca la sfârșitul vieții să fim cinstiți, să-i cântăm laude împreună cu tine, Domnului nostru milostiv, care își trimite îngerii să slujească la mântuirea oamenilor. Aliluia, aliluia, aliluia! O minunat și slăvit ocrotitor al nostru și mijlocitor al cerului, atotputernice Arhanghel Uriel, cel ce stai împreună cu ceilalți arhangheli înaintea tronului Sfintei Treimi, ajută-ne pe toți cei care, cu credință, speranță și dragoste, chemăm numele Tău evlavios pentru a ne sprijini în faptele noastre duhovnicești și pământești, făcând să trăim cu demnitate și fără de păcat, ca la sfârșitul vieții să fim cinstiți, să-i cântăm laude împreună cu tine, Domnului nostru milostiv, care își trimite îngerii să slujească la mântuirea oamenilor. Aliluia, aliluia, aliluia! O minunat și slăvit ocrotitor al nostru și mijlocitor al cerului, atotputernice Arhanghel Uriel, cel ce stai împreună cu ceilalți arhangheli înaintea tronului Sfintei Treimi, ajută-ne pe toți cei care, cu credință, speranță și dragoste, chemăm numele Tău evlavios pentru a ne sprijini în faptele noastre duhovnicești și pământești, făcând să trăim cu demnitate și fără de păcat, ca la sfârșitul vieții să fim cinstiți, să-i cântăm laude împreună cu tine, Domnului nostru milostiv, care își trimite îngerii să slujească la mântuirea oamenilor. Aliluia, aliluia, aliluia! Îngerii din cer, cetele arhanghelilor, mucenicii cei vrednici, profeții și apostolii, atot lăudații și toți cei drepți mântuiți,
care acum viețuiesc în marea bucurie a Raiului, îl slăvesc neîncetat pe Dumnezeu, Cel din Sfânta Treime și Domnul nostru, împreună cu ei și tu, lăudat Sfinte Arhanghel Uriel, te bucur veșnic, dar noi, îndepărtați de tine, de păcătoșenia noastră, te rugăm cu inimi sincere, grăbește-te să alungi diavolul prin rugăciuni la Tatăl Ceresc și noi te chemăm. Bucură-te închinându-te milei Sfintei Treimi pentru noi. Bucură-te scoțându-ne din focul ispitelor împreună cu serafimii. Bucură-te cântând cu bucuriei Sfintei Treimi alături de heruvimii cu mulți ochi. Bucură-te rămânând în lumina chipului lui Dumnezeu cu stăpâniile și puterile cerești. Bucură-te, Cel ce viețuiești cu tronurile cerești și cu îngerii. Bucură-te, înălțat și lăudat în toate marginile universului. Bucură-te, Arhanghel al lui Dumnezeu, lauda și slava Bisericii Cerești. Bucură-te, Arhanghel ce aduci triumf în Biserica Adevărului Veșnic pe pământ. Bucură-te, Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice. Ales de Domnul cel veșnic din cetele îngerești pentru a sluji la mântuirea neamului omenesc, minunatule Arhanghel Uriel, slăvim binecuvântata ta amintire și te rugăm, luminează mintea noastră cu lumina înțelepciunii sfinte și transformă-ne inimile cu focul iubirii cerești, iar noi cu bucurie te mărim pe tine, Sfântul nostru ocrotitor și îndrumător ceresc, chemându-te, bucură-te, Sfinte Arhanghel Uriel, purtător de Dumnezeu, călăuza noastră pe calea bucuriei veșnice. Sfinte Arhanghel al lui Dumnezeu Uriel, luminat de lumina sfântă și umplut din belșug de focul iubirii aprinse, aruncă o scânteie din acest foc aprins în inimile noastre reci și luminează sufletul nostru întunecat cu lumina ta. O mare Arhanghel al lui Dumnezeu Uriel, tu ești strălucirea focului divin și luminătorul celor întunecați de păcate. Luminează-ne mintea, inima și voința cu puterea Duhului Sfânt. Călăuzește-ne pe calea pocăinței și roagă-te Domnului Dumnezeu să ne izbăvească din chinurile iadului și de toți dușmanii văzuți și nevăzuți, acum și în vecii veciilor. Amin. O Sfinte stăpâniri, care stați mereu în fața Tatălui Ceresc, rugați-vă lui Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, să-și desăvârșească puterea Lui împărătească în slăbiciunea noastră și să ne dea har care să ne curețe, să creștem prin acest har, să fim plini de credință, speranță și dragoste. Amin. Cuvine-se cu adevărat să te fericim pe tine, Născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat Născătoare de Dumnezeu, te mărim. Pentru rugăciunile Sfântului Arhanghel Uriel, Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.